Doamne, își dăm aplauze pentru Marcela Fota, care este invitat alături de noi în familie. 6 colegul mă ridic, 1, 2, 3 și pentru că o avem alături și pe Mariana Ionescu Căpitănescu, surorile folclorului românesc, româna Marcela, Mariana, așa. Deci, doamnelor și domnilor, acum să vedeți ce o să aflăm noi, lucruri frumoase despre Paștele în familia acestor două stele ale muzicii populare. Cine îmi povestește? Bine te-am găsit. Păi, să știi că orice ți-aș spune eu sau ți-ar spune ea, îți vom spune același lucru, pentru că noi aceste sărbători sfinte, cele mai importante la românii, Paștele și Crăciunul, le petrecem întotdeauna împreună. Iar eu, pentru că sunt sora mai mică, îi dau voie ei să povestească. Și așa... Dar nici chiar până la capăt. Nici chiar așa, te rog frumos. Așa cum a spus, să știți că povestea este aceeași. Pentru că de fiecare dată ne întâlnim cu mare plăcere și mergem la noi la țară. Unde? Acolo, asta nu știam undeva. La noi la țară. Localitatea Dănciulești, satul Hălângești, județul Gorj. Foarte frumos. Și acolo, în casa părintească sau unde v-a adunat? Casa părintească ne întâlnim. În ultimii ani, cei drept, a preparat pentru noi bucatele sora noastră. Noi avem o soră. A treia soră pe care nu o știm. Da, o să o aducem o dată, pentru că îi place să apară la televizor. Noi suntem o familie din asta de artiști, să zic așa, le place să apară la televizor. Copiii mei mă întreabă când mai apărem la televizor, așa că o să vină și sora noastră, dacă vreți să ne vedeți între noi. Să ne întâlnim, adă copiii încoace să ne întâlnim. Să-i aduc, da? Pe David să nu-mi cereți să vi-l aduc, pentru că nu vrea. De ce? Nu vrea, este... cred că este rușine, cred. Încă nu vrea să apară. Dar știi cum se tratează rușina, nu? Cum? Încercând. Păi să știți că l-am pus la un moment dat în fața faptului împlinit și a venit alături de mine numai cu condiția să-i promit că nu îi voi mai face acest lucru. Când va fi pregătit, cu tot dragul. Dar până atunci, 14 vom împlini în iulie. Aia e treaba, la mulți ani. S-ar putea să fie la o vârstă la care nu mai suntem noi cei care formăm. Știi de ce a zis vom împlini? Pentru că și ea e născută tot în luna iulie. Tot în iulie, iar el la fiecare aniversare... Cu puțin mai mult de 14, bănuiesc. 19 jumătate. Așa mă gândeam și eu. Doamnelor și domnilor. La ea anii se întorc, știi, nu merg în față. Să știi, adică cred că toată lumea observă că Marcela Fota se află într-o formă absolut de invidiat. Păi, pot să spun că pe amândouă ne întreabă lumea și pe rețele, fără lipsă de modestie, ne întreabă, dar pentru dumneavoastră nu trec anii. Așa cum spune și Marcela, cred că este gena, pentru că noi nu facem ceva excepțional pentru a nu trece vremea peste noi și ne bucurăm că trece vremea și că suntem sănătoase și asta este important. Deci nimic pentru frumusețe, eu știu, deci cred că e important. Cred că mai e o treabă. Eu am înțeles că totuși cea mai bună sursă de energie este și dragostea. Când te simți iubit, când iubești lucrurile, nu, sunt cu totul altă. Vă spun eu. Așa. Din punctul meu de vedere, strict din punctul meu de vedere. Pentru mine cel mai important este ca sufletul să fie bine. Eu mă hrănesc prin acordându-mi foarte mult timp doar pentru ceea ce îmi place să fac. Adică? Am fost o narcisistă, sora mea, poate să confirme. Ea n-a putut să iubească cumva pe altcineva mai mult decât s-a mai iubit mult pe ea. M-am iubit pe dar mine. Totuși cred că pe băiat. Pe băiat îl iubește. Deci, băiatul e băiat, da. Mai mult. Indiferent de cât de aglomerată este fiecare perioadă a vieții mele și fiecare zi, eu nu există să nu-mi aloc un timp strict pentru mine. Și pentru ce faci în timpul acela? Pentru a ieși, de exemplu, cu sora mea la cafea. Doar noi două. Ce drăguț. Pentru a ieși cu prietenele mele, pentru a sta cu David la un restaurant, pentru că și David este foarte pasionat de plimbări, de ieșiri și așa mai departe. Pentru vacanțe. Noi plecăm foarte mult și împreună cu copiii noștri. Noi două cu copiii noștri, pentru că având aceeași meserie, având copiii de o vârstă apropiată, bine, ia pe Tara, că Antoni nu ne mai bagă în seamă. Da. Clar. Da. Tara are aproape 13 ani și Antoni 24.
4, nu mai merge cu noi în vacanță. Lui. Dar să știi că mi-a zis atunci când vă duceți totuși în deplasările astea la cumpărături și este vorba așa numai de 2-3 zile, parcă să zic aș merge și eu cu voi. Pentru cumpărături, nu să-și petreacă cumpărături. Timpul cu noi. Și așa cum spuneam înainte de misie, noi mergem împreună și la schi. De așa. Câțiva ani am corupt-o pe Marcela și slavă Domnului că lui David îi place foarte mult și mergem chiar iarna la schi. Mergem în multe stațiuni din țări diferite. Am mers și în Austria și în Serbia și eu am mai mers și în Canada și acum în ultimul timp mergem foarte mult în Bulgaria. Bravo, foarte frumos. Bun. Da. Ce se pune pe masa de Paște? Uite ce face acolo, doamna Saveta. Ia să vedem ce se pregătește acolo pentru Paște. A făcut... Tot ei, îi dau voie tot ei să spună că e mai gospodină, să știți. Așa. Adică lucrurile... Nu, nu, exact nu, nu, nu că și ea gătește foarte bine, dar foarte rar. Am înțeles. Ca să înțelegeți. Deci, ea mă întreabă, vorbește cu mine la telefon, așa cu câteva zile înainte, când suntem în Săptămâna Mare, că toată lumea atunci este mai evlavioasă, parcă... Altfel, acea săptămână, nu știu... Asta e săptămâna, o simțiți, este, da? Da. Și ea mă întreabă, hai că mergem la biserică, luăm pască, ne pregătim, ținem Vinerea Neagră, tot ce trebuie, dar ce gătim de Paște? Și eu îi spun, păi eu o să gătesc casa de aia, să faci mai mult și pentru mine, o să gătesc, o să prepar niște sarmale, bine, să faci mai multe și pentru mine, bine, și tu ce faci? Păi eu o să văd, cred că nu mai rămâne nimic de făcut decât curățenie. Așa se întâmplă și acum. Da. Și răsfățată. Avem o răsfățată în familie. Da. Deci la noi la țară. Deci eu am rămas cu acel gust. Dacă tu gătești pentru copilărie. A treia soră nebunesc. Sau nu. Pentru copii, pentru copiii ei gătim. Da, e foarte bine. Că sunt la Craiova împreună cu noi. Gătești în cantități mari. Ea gătește, să știi că sora noastră este cea mai așezată, așa, ne întreabă ce vrem să mâncăm, ea știe ce ne place, face un chec extraordinar, sarmale foarte bune și mama face o ciorbă foarte bună și atunci turta. Și turtă. Mama ne face turta. Mama o turtă din asta care se face numai în zona noastră, așa cum o face mama, este o rețetă specială și ne place foarte mult să mergem la cimitir, mergem peste dealuri, mergem la cimitir să punem câte o lumânare la cei care se odihnesc în cimitirul nostru de la Dânciulești și culegem flori, bem o cafea așa printre pomii înfloriți. Ce frumos! Deci ne relaxăm și așa petrecem noi Paștele și acolo ne simțim cel mai bine. Ne amintim de copilărie. O vedem și pe mama aici. Eu nu știu, Marcela, tu ți-amintești, știi ce mi-amintesc eu? Cea mai pregnantă amintire a mea este de atunci când eram mică, mă duceam cu vitele pe câmp, țineam post și când veneam în sat, când mă întorceam seara cu vitele, mirosul acela de cozonac, toată lumea cu o zi, două înainte de Paște, pregătea cozonacul. Și eram înnebunită după mirosul acela. Cu cât mă apropiam de casă, veneam de pe deal, cu atât mirosul acela îl simțeam și am rămas cu acea amintire și cu faptul și cu supărarea că nu puteam să mănânc. Deci până nu luam Paște dimineața de duminică, de viere, nu puteam să mănânc. Noi n-aveam voie să mâncăm și parcă o simțeam așa ca pe o pedeapsă, abia așteptam să vină sărbătoarea învierea Domnului ca Marcela, să putem gusta. E adevărat? Da. Tot ce spune e adevărat. E adevărat. Ceva în plus adăugăm? Sau? Tot ce spune. Nu, am avut o copilărie din punctul meu de vedere minunată, la țară, simplă, o copilărie unde... Dar exact, sănătoasă. E sănătoasă, exact cum spunea și sora mea. Mama avea foarte mare grijă să mergem la biserică, să ținem toate posturile. Ne îngrija foarte mult și eu ce mi-amintesc, eu fiind mai mică, am avut și... ceva probleme de sănătate, am avut un nasb și mi-am amintesc că trebuia tot timpul, tu ți-amintești, trebuia maică mea să gătească pentru mine fără sare. Și apoi conștientizez cât de greu era pentru dumneavoastră, pentru toată lumea, pentru corect. Toată casa, într-un fel, după care separat pentru mine trebuia să prepare totul fără sare. Îi mulțumesc Dumnezeu că am fost născută și adusă într-o familie atât de frumoasă, pentru că am crescut
frați foarte uniți, cu respect față de Dumnezeu, cu respect față de părinții noștri. Și am fost o familie și suntem o familie fericită. După pauză ne întoarcem.